Salutare! Numele meu este Ena Borșa și astăzi o să discutăm despre admiterea la Universitatea London School of Commerce online, cursul Business Studied with Foundation Year. Ok? Admiterea este împărțită în 3 etape. Prima etapă este un scurt interviu telefonic, a doua etapă este un interviu online de 5 minute cu camera video, iar a treia etapă, practic, este testul scris de engleză fără cameră, foarte important. Aici poate să te ajute cineva pentru a face partea scrisă. Și le luăm pe rând. Scurtul interviu telefonic. Te vor suna aici să verifice telefonic nivelul tău de engleză. Aici tu alegi ziua în care să te sune, miercuri, joi sau vineri. Ok? La acest interviu telefonic te vor întreba 100% numele universității, să știi foarte bine London School of Commerce, awarding body, Canterbury Christ Church University și numele cursului Business Study with Foundation. Ok? Durata de 4 ani de zile, curs fee 9250 de lire și adresa campusului pe care o ai aici. Ok? Toate întrebările acestea, 99% din cazuri se întreabă, deci e foarte, foarte important să știi răspunsul la aceste întrebări. Iar la interviul video o să dureze undeva la 10-15 minute, într-o zi diferită față de interviul telefonic. Ok? După ce ai dat interviu telefonic, o să dai și interviu cu camera video. Aici avem câteva exemple de întrebări pe care poți să ți le pună la interviu. Și anume, why do you want to study here, ok? Aici mereu te întreabă de ce vrei să studiezi la acest curs și la această universitate. Niciodată să nu le răspunzi to improve my English or for my family. Foarte important lucrul acesta. Aici se răspunde detaliat. Un exemplu corect. Aici avem în slide, I want a better job, I want to become a manager and improve my skills with a university degree. Ok? Un răspuns foarte, foarte detaliat. Trebuie să cunoști foarte bine numele universității, numele cursului și 3 module pe care le vei studia. Da, și acest lucru să te întrebe. 3 module pe care trebuie să le cunoști. Aici avem exemplu, Context of Business, Introduction to Information Technology și Business Communication. Da, astea sunt 3 module pe care e foarte important să le știm pentru că o să ne întrebe la acest interviu. Alt exemplu de întrebări. What is the reason to study in this course and the university? Și aici iarăși avem exemple de cursuri de răspuns pe care să le dăm. This course is sustainable for me as I am very interested in the management and business field. I am always looking to learn new information. I have an interest to following business new to keep informed. I enjoy learning new skills to improve myself. Ok? Aici iarăși avem răspuns de întrebare și exemplu de răspuns. Bun. O altă întrebare poate să fie and why and what they want to do after finish their degree. Da, poate să vă întrebe de ce vreți să faceți când terminați această universitate. This course is important for me to advance in my career to gain the skills required in order to apply for a management role within a company. It will be useful to improve my knowledge and skills in business management. Therefore, the job opportunity and employability option are very important to me. I want to become the best version of myself, become a great asset for the company I work with. Ok? Și lucruri foarte, foarte, foarte importante de reținut. A nu se răspunde scurt, fără un răspuns detaliat la întrebările pe care le pune intervievatorul. A nu se răspunde I apply to improve my English, lucru foarte important, au aplicat foarte multe persoane, deci nu răspundeți cu această afirmație. A nu se menționa de nici o diplomă. Dacă vă întreabă de diplomă, spuneți I don't have any diploma. Și a nu se menționa dacă ai aplicat la o altă universitate înainte. Ok? Iarăși un lucru foarte, foarte important. Bun, la partea de test scris, aici aveți un test scris fără cameră, un lucru de menționat, dar asta poate fi o oportunitate foarte, foarte mare. Linkul pentru testul scris este
oferit în aceea zi și vei avea 24 de ore la dispoziție pentru a completa testul. Ok? În momentul în care vei deschide linkul, vei avea 2 ore la dispoziție să faci testul. Da? Și iar testul este structurat în 3 părți. O să fie întrebări pe baza unui examen dat, da? O compunere de scris de 150 de cuvinte pe baza unui text dat și o compunere de 250 de cuvinte pe o temă generală. Iar aici, foarte important, nu poți copia de pe Google, deoarece aceștia verifică dacă este plagiat sau nu. Ok? Deci, foarte important. Dacă te ajută altă persoană, e foarte bine. Trebuie făcut neapărat la aceeași adresă de unde ai dat interviu. Da? Deci dacă te ajută cineva să vină la tine acasă sau unde ai dat tu interviu și ei verifică adresa de IP de unde ai dat testul. Da? Deci, foarte important să se dea din același loc. Testul este în aceeași zi cu interviul video. Ok? Deci primul interviu fără cameră o să fie într-o altă zi, iar testul video și testul scris o să fie în aceea zi. Vă doresc mult, mult succes și spor la universitate!